Davai curu, davai utcu. Davai curu în rusește dăm găina, deci davai dăm și curu găina. Davai utcu dăm rața, utcu e rața. Articolul Vitejii lui Putin, autor Viorel Patrichi, revista Lumea numărul 5 din 2022, pagina 108, redă o convorbire telefonică din care voi cita și eu, rusoaica. La televizor au arătat civili ucrainieni care vă dau de mâncare. Spuneau că vă mulțumesc că ați venit în Ucraina și bunicile plâng de bucurie. Soldatul rus: nu mai avem mâncare. Am furat ieri o rață, utca, și azi o găină, curu. Merg pe stradă și strig: davai curu, davai utca. Furăm mâncare pentru că nu mai avem nimic și facem foamete. Dragi prieteni, asta nu e o noutate pentru armata rusă. În armata rusă, mâncarea, vodka și femeile erau pe primul loc și în 1944-45. Pe vremea aceea, rușii strigau: davai ceas, davai palton. Românii știu bine asta. Un lucru este sigur. Actualul război ruso-ucrainian a început prost pentru ruși, iar determinat se va termina fie cu un bombardament atomic, fie cu o înfrângere rușinoasă pentru ruși. În acest fel, rușii vor deveni o putere militară regională, adică de mâna a doua, iar americanii se pot focusa în tihnă, fără stres, pe meciul economic și militar cu China comunistă. Unde mai pui că valurile succesive de sancțiuni aplicate de Uniunea Europeană Federației Ruse destabilizează economic toată Europa. Bravo, domnule Joe Biden!